Salut! Astăzi o să vedeți niște boxe de la Bose, și anume Companion 2. O să ascultăm câteva melodii, iar la sfârșit, pentru cine e interesat, câteva detalii și impresii.
După cum ați văzut, niște boxe din timpurile noastre, făcute de Bose, unul dintre cei mai buni producători, după părerea mea, în materie de sunet în gama de comercial. Sunetul lor este unul foarte bun, un sunet echilibrat, cum de altfel toți producătorii au un sunet specific, la fel și Bose are un sunet deosebit, un sunet particular, aș putea să spun. De altfel au și niște patente în domeniul audio. Se pare că au studiat psihoacustică, adică felul cum sunetul pare plăcut urechii, adică nu neapărat sună foarte natural, cât sună foarte plăcut, dând o senzație de sunet cald, sunet calitativ, un sunet interesant. După cum vedeți, sunt două boxulițe destul de mici, concepute pentru calculator. Au fiecare câte un difuzor, full range. Au bass reflex, pe spate se pot vedea și aerisirile. Aici putem vedea intrările, are două intrări pe RCA și alimentarea la priză, iar celălalt fir este pentru conectare cu cealaltă boxă. Deși sunetul Bose este unul foarte bun, aș putea spune că nu depășește sunetul de lămpi pe partea de audio, ăla fiind ceva mai cald și mai detaliat din punctul meu de vedere. Una peste alta sunt niște boxe foarte calitative. Producătorul a ales să nu dea detalii tehnice despre produsele sale mai nou, adică nu prea găsim date despre putere sau impedanță, gamă de frecvență, nu prea găsim date de genul ăsta, poate este și o strategie de marketing a lor. Oricum, ceea ce fac bine, sunetul lor merită toată aprecierea. În speranța că v-a plăcut ce v-am prezentat și astăzi, vă mulțumesc pentru vizualizare.